Salut și bine v-am găsit în această și vom vedea cine e oare mai puternic. Un Warden, unde a plecat? Uite-l pe domnul Warden. Astăzi vom vedea oare cine mai câștigă, un Warden sau un Revenger. Hai să spămăm Revengerul, că și așa e. Bă, Warden nici măcar nu se îndreaptă, măcar nu-l miroase. Bă, Warden, trebuie să-l spămez în față, că el acum are posedare, văci. Uite, că vine. Hai că la el. Cred că la început o să urle, după aia va începe el să facă. Ăștia n-au treabă. Oh my god. Hai mă, că l-a bătut din prima. L-a bătut din prima. Nu mă tocă să de asta dacă mai vreți să de episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, să facem și noi 200 de like-uri, iar noi ne vedem data viitoare.